Călătorului îi șa de bine cu drumul. Prelucrare și dramatizare radiofonică de Ion de Șerban, după schița lui Ion Alexandru Brătescu Voinești. Interpretează Alexandru Giugaru, Toma Caragiu. Ia că nene Pitache, că ajunserem și la răspântie. De acum într-o jumătate de ceas suntem acasă. Păi de ce te-am zorit eu, frate? Înainte să plecăm cât mai devreme. Vorba românului, știi, călătorul ișea de bine cu drumul. Divă! Hai, bolan! Aici, ce-ar fi să oprim o leacă la Han, la Manu, la acest? Să luăm niște covrici. Să oprim, nene, să oprim. E seara de revelioși, femeile noastre... S-ar fi luat cu altele și m-ar fi uitat. Păi te mir cu câte au dinaloși de pregătit pentru noaptea asta, vă leu. Tamam, bine, că târguim, mai răsuflă și cai puțin. Că bine zici. Stai, căluțitate. Mișcal n-ai bijerul, mă. Pornește riforniță, să arunc pătura pe cai, nene. Hei, stabilament! Hei! Aici, o clipă, o clipă, să scot brâul din gură la cai, că vin acum. Da, mai uite, mai uite că abia aștept să mă văd acasă. Da, ești casa acasă, ne deci am ajuns, hai. Hai, stabilament! Hai, bă, bine ați venit să treci la mulți ani. La mulți ani, la mulți ani, ascultă, băiete. Băi, ai ceva de băut să ne încălzim, o țuiculiță fiartă, ceva? Este. Dă-ne câte o ceșcuță, băiete, da, mișcă-te mai repede, aha. Hai, mișcă-te, băițași, mișcă-te, n-au... Și care le aduc conașul, nu aduc la masă acolo. Nu, stăpâne, cuță, că suntem grăbiți și știi vorba românului. Călătorul ișea de bine cu drumul. Na, poftiți, țuiculiță. Hai, noroc. Hai, noroc. Noroc, la mulți ani cu sănătate. La mulți ani, frate Pitache. Ce zici? Strașnică, băi. Păi ce-i puneți, mă, băieți, așa în țuiculița asta de așa parfumată? Hei, mirodenii, le aduce jupurul tocmai de peste munte, de la Brașov. La Brașov ia mai adu două cănuțe. Da, umblă mai repede, mă, nu fii bocăi, noi, dar suntem grăbiți. Acuși gaconaș. Covrige aveți, mă? Este. Ei, dă-ne vă două șelor în coace. Două mai sunt toate. A, dă-le în coace. Bă, vă zici, dragă năiță, ce bine că am poposit. Rămâneam fără covrici. Poftim, e fierbinte foc. Mamă, ce aburi. Uitați covrici. Ia să rupem și noi câte unul să vedem cum sunt, bă. Chiar așa? Parcă și simțea nevoia să iau ceva în gură la țuiculița asta. Minunat. Și cu covrici, e o nebunie, nene. Ia mai adu-mă rând, băiețași. Gata. Cum te cheam pe tine, mă, băiețași? Tilică, de unde ești tu? De la Priseaca. Al cui ești de la Priseaca? Al lui Tache Drăgoi. Tache Drăgoi. Ești de mult aici? Păi, de vreo 4 luni, așa. Dar stăpântul Manolachi, unde e? E dus colea la fumătoare să vază de rumeguș. Da, miroase aici tot felul de bunătăți. Ei, hai să mai sorbim câte o cănuță și ți-o luăm din loc. O luăm, nene, Pitache, o luăm, că i-am făcătui consoate că mor copt eu de revelion ăsta acasă. Bă, las că mai bără revelion, frate. Băi, băiete, mai dă-ne câte ure că am plecat, hai că am plecat, că nu mai stăm, hai. Ia. Băi, buni covrici. Buni. Lasă aibă femeile ce se împartă la copii. Na, poftiți. Ia, socoteala. Hai, repede că ne grăbim. Păi, 4 rânduri de țuică și... Așa. 2 șiruri de covrici. Ia acolo și restul păstrează-l și gata. Să trăiți, coa. Să trăiești la mulți ani. La mulți ani. La mulți ani, băiatule, să trăiești. La mulți ani! La mulți ani, domnule Pitache! Ia ca jucul ăla. Uite și domnăiță, dar cu ce ocazie în seara asta? La mulți ani! Ia, Candră, spre casă, ne oprirea să luăm niște covrici pentru colindători, da? Bă, Manolache, bă, grozavă, țuică! Băiete, da. Bă, să mai aduci și un rând și 3 cănuțe! De unde o ai? Așa-i că-i grozavă, de la fratele meu Ilie. Strașnică, știi, un lucru nu-mi place mie. Băiatu, ce-o facem?
aici la Han, în drum, la răspântie, trebuie un băt, iute, spirit, să umle ca sfârlează. Omul vine, bea, pleacă repede. Vorba românului, călătorul de bine cu drumul. Poftim, țuica, na. Noroc să dea Dumnezeu, anul și vine și bine te-am găsit. La mulți ani, coane, și bine ați venit sănătoși. Manolache, tată, minunată țuiculiță. O să-mi dai și mie vreo două sticle să duc acasă la... Cu plăcere, cu plăcere, coane. Dar de ce nu stați la masă? E păcat să beți țuiculița în picioare. Ce să mai stă, că suntem grăbiți. Doar nu o să-mi faceți rușinea să plecați de la mine fără să luați o gustărică. Am niște cârnăciori puși la vânt, știi, colea. Se topesc în gură, domnule Năiță, pe viața mea. Să pui la frigare vreo două, trei perechi, așa? Pune, hai, ce zici, Năiță? Să pui, ce zici? Tinica, da, dă fug așa de vreo câteva perechi de cârnați, băi. Băi, dar umblă repejor, umblă, mă, hai, moacă, mă, hai, mai, dar ce zice de un vinișor del negru, știți puterea ursului? Mă, nu-ți face păcat cu noi. Lasă, domnule, lasă, omul, gustăm în păhărel, că n-o fi foc. Mă iertați. Plecăm călătorului și-a de bine cu drumul. Mă iertați, mă repez până în pivniță să scot o butelă. Da, zorește, Manolache, tată, că ne grăbim. Că tați bate din palmi, sunt înapoi. Gata, așa. Cum se cade om Manolache ăsta? Da, de treabă. A adunat el ceva părăluțe cu hanul ăsta. Așa e câte unul, știi? Da. Orice ar face, îl trage ața spre câștig. Așa, iată că am sosit. Ia poftiți să-l judecați. La mulți ani, fraților. La mulți ani, mă, și la mai mare. La mulți ani și să fiți sănătoși. Acum vine. Chiar puterea ursului. Dar ce culoare, nene. Ce buchet. Și ce învârtoșat e. Strașnic, mă, Manolache. Așa e, medicament, nu alta. Ia mai pune câte o picătură, Manolache. Așa, bă, du-i lui Coananica la bucătărie să-i frigă. Fugă, fugi. Bă, stai, spune să ne trimită niște ugeri de purcică, bă. Să nu bem vinul pe inima goală. Mai veni, mă. Nu mă nebuni, Manolache. Ai oprit ugerul de la porcica. E proaspăt, Coane, e proaspăt. De ieri, domnule Năiță, de ieri. Să vedeți ce-am bățit. Am un blestemat de tăuraș, dar ar lupul în cornul lui. Că o să plec cu el la tări după sărbători să-l vânz. Să mă scap de el, că nu mai buc lucruri, îmi face, Coane. Mai tăuneți. Nu era să-mi omoare un copil? Ce vorbești? Da, pe viața mea. E afurisit rău. Azi dimineață, nu știu, ori din joacă, ori din de-a dracului ce e. A dracul. Îmi împunge o frumusețe de porcea drept în burtă. În burtă? Da, noroc că am fost aici. Dacă am văzut că e împunsă rău, a trebuit să o tai. Păi și uite așa, avui din nou Ignat. Și nu mi-ar fi părut rău, dar am mai tăiat doi porci de Ignat. Lasă, pagă-mă asta, soaznata. Mai ales acum de sărbători. Hai, băiete, hai păcatele mele. Hai odată, mă. Ce ai adus tu aici, bă, Tilica? Ce ai adus, bă? Păi v-a trimis cu Coana Nițică Tobă. Așa? Caltaboș, puțintel șorii și ugerașul de la purcii. Băi, spune că-i mulțumesc. Lasă, Coane, la ce mare lucru în mizilic acolo. Ia, luați și gustați. E o bunătate caltaboșul ăsta. Și-ai vezi doba. Ei, la mulți ani și anul care vine tot ce vă doriți. Mulțumim, la fel, la fel. Elică, ia butelca și umple, bă. Bă, știi din care butoi ai? Ăla mic din colț. Ăla mic din colț, ia da, toate. Bă, Manolache, mă, da. Încet să mișcă băiatul ăsta. Parcă doarme în picere. Da, nu, doarme, băi. Băi, mai ia o bucățică de ugeraș. Mai ia. Bucățică de ugeraș cu anipitache. Iau, că-i prăpăstios. Bun, șoriciu-i bun, dar cere odătură. Elică! Hai odată, mă, băiete, mă! Rău să încerc să mai mișcă. Ce făcut, mă, nătărăule, mă? Vrea să ducă pe îngungat. Prostule! Ai văzut? Dacă vărsai vinul, mă! Ia dă-ncoace să umplu cărele, mă! Hai noroc și la mulți ani! La mulți ani! La mulți ani, Năiță! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Să mânăm, auzi, cineva să mânăm, auzi,
Eu nu mânăm nicăieri. Au sosit colindătorii cu adinăiți. Au sosit. Așa da, nu mă las. Frageșorici. E de la gușă, Coane, e de la gușă să-l... Să-ți pula, mai am bădica Traian și-a să legat cu un cal învățat cu rume de graur, cu șaua de aur, cu firul de mătate, cu vița de vase. Ia mai vrează vreo! Nu mănăm nicăieri, auzi, nu mănăm aici! Marolache, ia cu alea câțiva bănuți și dă-le băieții la... Dă-le bănuți la băieții și ia de aici bănuții. Aha, și covrici? Dă-le covrici, nu mai sunt răcoane. Nu sunt covrici, nu. Păi să-mi fie cu iertare, i-ați mâncat dumneavoastră. Hei, le dau eu altceva, le dau niște nuci, roșcove. Băiete! Stai, rămân nebune, am mâncat covrici. Păi noi ce ducem acasă, frate, Manolache? Dar nu vă las eu pe dumneavoastră, nu vă las. Tinica! Tinica, puneți un cojoc pe tine și dă o fugă până în sat la frate Milie. Să-ți dea vreo 3-4 șiruri de covrici, bă. Da, să miște mai repede, Tinica asta, când ne grăbim, domnule. Bă, Tinica, să ții într-o fugă, auzi? Mă, du darurile astea la colindători, așa. Bă, Tinica, bă, când ieși, mai uite și la cai, mă. Bă, Tinica, mai bine trage Sania sub șopron și dă-le ceva grăunțe, să aibă și ei, că e revelion, mă. Tinica! Bă, băiete, treci și pe la Dima, lăutarul, să vină încoace, bă, spune că-i rost de cântare mai lungă, ai înțeles? Am înțeles, jupă. Hai, zboară! E, vezi, bă, Manolache, vezi ce s-aude cu cârnășoare? Acu i-a duc coane, acu! Pidache, auzi, Pidache, dacă mă iubești, Pidache, ia de aici o bucățică de asta grasă, că n-ai mâncat. Ia, să mă îngrop. Gustă cu alea caldea boșu, da? Bă, să zici că n-ai mâncat de când ești. Teribil, domnule, știi, teribil. La mulți ani, Pidache. La sănătate. Bă, bună vinișorul ăsta, te pătrun de oase. Hai, Manolache, hai că ne grăbim. Hai, cu cârnășurile, că mi s-a făcut o foame de lup. Poftiți, Coane. Știți ce aș face eu în locul dumneavoastră? Aș mânca pe săturate. Tot aveți vreme până vine Tinica. Adineauri, scoate nevastă mea un purceluș de la cuptor. Păcat de el sărăcească, nu? Păi, adevărat, un purceluș de lapte? Da, câștigat la tombolă, Coane. Păi, dacă-i te noroc, adă-l cu tavă cu toate. Mă, Manolache, au toate bune, mă, bune, alea bune. Dar băiatul ăsta, Tinileic, ăsta, Tinileic. Așa nu-mi place, mă, nu face, știi, nu face, da. Caldă pâine, nu? Caldă pâine, bună pâine. Aici e han mare, știi, la răspânti, înțelegi? Va umba, da, la spierg, știi? Cum se grăbește la drum omul, domnule, știi, este? Ies, vine, cere, bea și pleacă, bă, n-are vreme de pierdut. Călătorul și-a de bine cu drumul. Cu drumul, domnule, sigur, vii, stai aici ceva și pleci, nu-i de stat, este? Mulți să-mi trăiască, mulți să-mi trăiască, la mulți ani. Stai, bă, de unde ați mai ieșit voi? Păi noi, conașilor, suntem prezenți întotdeauna acolo unde-i nevoie de noi. Și aici era conașile, după cum se vede. La, și ce știți voi să cântați? Noi? He, auzi, Gogule, avem repertor și până poi mine, conașile. Dar ceva mai scurt, auzi, scurt, că noi n-avem vreme de pierdă, măi. Scurt, conașile, scurt, Gogule, da, știu și scurt și lung, cum doriți dumneavoastră. Da. Așa-i, conașule, Gogule, ia, îndreaptă-ți vioara, așa, fii atent, ghedur. Hai, 1, 2, și... Aha, anișoară, slab, Gogule, încă o dată. Anișoară scumpă, dragă, tare ești, mândră și neagră. Anișoară scumpă, dragă, ura să trăiești, n-a fi tachet, să trăiești, bă,
mărișoare, scumpă dragă. Nu mă lăsa să mor, Margiolo. Margiolo, o știm și asta, o știm și asta. Nu mă lăsa să mor. Călător mărișoare, bine cu drumul. Hai, cu drumul. Scurt, nu ne cine mai sfore conașii noștri? Așa scălătorii, bătilică, mă, așa. Trezește-o până. Trezește-mă, trezește că se crapă de ziua. Bine. Stai, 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 bă, stai să-l scol mai întâi pe lăutar. Hei, Dima, bă, scripcarule, bă. Da, Conii. Hai, hai, da, da. Hai, hai, Surcova vesela, să trăiți îmbătrâniți, ca un măr, ca un păr, ca un fir de trandafir, tare ca piatra, iute ca săgeata, la anul și la mulți ani, conașilor, să trăiți cu a nepritate, să trăiți până înainte. Care ești la... Ce mănăiță? Ce a adus covriș? Da. Da, să fii sănătos. La mulți ani, la mulți ani, anul nou cu bucurie. Sintima! Gata, gata la datorie, Gogule, fii atent, gheduri, Gogule. Ia mai lasă dracu pe Gogule. Ia, înăiță, grăbește că pierde Revelion. Ce crezi? Revelionul s-a dus, s-a dus, acum e anul nou cu noșilor. Anul nou, spitlachii, anul nou. Ce sau, hai să o luăm în grabă din loc. Hai să o luăm de loc. Și ce o să zică nevastă? Conașilor! Mai întâi să închinăm un pahar de vin, că e anul nou. Fie, dar un singur bar. Hai, la mulți ani și sănătate. Hai, la mulți ani, la mulți ani. Hai, hai, bune, bune, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani. Bă, dar tu ce stai, pasăre, maestră? Zi-mă ceva, mă. Da, da, dar scurt, scurt. Scurt, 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 un, doi, Gogule, gheduri în curafa. Așa, mare, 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 aproape, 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 Gogule, mai aproape, mai aproape, așa, Gogule, mai aproape, Gogule, să treci cu anepitache, să treci cu anepitache. De unde mai apărut și nezdrăvanul ăsta? L-a rumenit nevastă mea până adineauri. Dacă vă cere inima, o bucățică de piept aia. Ce, nesunțit? Nu, nu, că ne grăbim. Și vorba românului. Călătorului taie câte o fâșioare de piept Manolache, fiindcă vorba românului știi care este. Călătorului șa de bine cu drumul. Luați, luați, luați. Luați, luați, așa. Luați, luați, conaște, luați. Luați, ați ascultat Călătorului ișa de bine cu drumul, prelucrare și dramatizare radiofonică de Ion Deșerban, după schița lui Ion Alexandru Brătescu Voinești. Distribuția a fost următoarea: Pitache, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Năiță, Toma Caragiu; Manolache, Mihai Mereuță; Tilică, Florian Pitiș; Dima Lăutarul, Emil Popescu; un copil, Ileana Șerban. Regia de studio, Crânguța Manea. Regia muzicală, Marga Capitanovici. Regia tehnică, inginer Tatiana Andrejcik. Regia artistică, Dan Puican.